Bine v-am regăsit, dragi cititori Herald, la rubrica Cărți deschise pentru minți deschise, în cadrul unei noi campanii, pentru că este luna decembrie, luna cadourilor, iar magia sărbătorilor ne fascinează de fiecare dată, ne mobilizează pe toți și ne face să fim mai buni și mai generoși. Vă invităm alături de noi în campania Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine, o campanie inițiată și desfășurată pe site-ul editurii Herald în perioada 11-25 decembrie, când ne vom juca dăruind și povestind despre titlurile preferate, vom vorbi despre anul ce stă să se încheie, despre bilanțul acestui an, cum a fost acest an destul de greu și de provocator, despre ce ne așteaptă în anul următor, cum privim spre viitor și ce înseamnă să fim mai buni. Pe pagina de Facebook a editurii Herald vom împărtăși bucuria împreună, bineînțeles, de a dărui. Alături de colaboratorii noștri dragi, care au fost alături de noi în acest an, alături de invitații noștri cu care am făcut foarte multe videoclipuri, filmulețe, înregistrări, materiale, interviuri cu care am venit înaintea dumneavoastră, acești oameni dragi care au fost alături de noi și de dumneavoastră în decursul anului, cu informații prețioase, cu informații utile din varii domenii. Astăzi alături de noi este Ligia Moise, psiholog. Ca să fac o glumă, am ales-o pe Ligia, nici nu știu dacă mai mult sau mai puțin întâmplător. Este primul invitat, așa că uite, ea sparge gheața acestei campanii. Are onoarea de a sparge gheața acestei frumoase campanii de Crăciun, de sărbători din luna decembrie. O campanie prin care, așa cum spuneam puțin mai devreme, ne dorim să fim mai buni și mai generoși. Ligia, în câteva cuvinte, cum ai resimțit acest an și cum privești către anul ce urmează și care ar fi mesajul tău pentru cititorii Herald? Wow, toate astea. Bine, cât timp am? Nu, glumesc. Nici nu știu dacă chiar ar fi foarte mult de spus din perspectiva mea, bineînțeles, despre acest an, doar că a fost cu totul diferit. Nu-l pot compara cu nimic altceva, nici n-am trăit niciodată toate niște schimbări, așa, niște prefigurări atât de mari. Mă rog, a fost bulversant, asta cu siguranță. Dar în același timp mie mi-a dat ocazia să înțeleg încă o dată despre mine că eu testul de anduranță l-am dat cu mulți ani în urmă și acum n-a fost decât să văd că, da, într-adevăr, am această capacitate de a mă adapta și toate lucrurile despre care eu am vorbit în cabinet, în workshop-uri, în întâlnirile cu voi, cu editura Herald, în care am spus oamenilor că e important să avem această abilitate de a vedea partea bună a vieții, partea bună a unei întâmplări, partea bună a unei experiențe de viață, să nu o lăsăm să rămână doar așa, wow, cât de rău, cât de greu, cât de mult a fost, ci pur și simplu să înțeleg că din asta am ieșit poate un pic mai înțeleaptă sau măcar cu niște unelte cu care eu să pot face față vieții mai departe, indiferent de ce o mai fi să mai trăiesc. Deci pentru mine asta înseamnă. A fost încă o dată că mi-am dat seama că toate despre care am tot vorbit în anii ăștia, eu le-am aplicat, mi le-am asumat și au avut efect, drept pentru care n-am ieșit foarte șifonată. Mulțumesc lui Dumnezeu, obosită, pentru că nu au mai fost vacanțele alea. Dar în rest, nu mi se pare că foarte greu. Și mai ziceai să dau un mesaj oamenilor? Oh. Știi, noi cumva am mai vorbit și tot gândindu-mă, zic, ce mesaj să zic eu? De ce sunt eu? Și mi-am adus aminte așa, de o întâmplare de acum câteva luni, povestită de bunul meu prieten Alex Bușilă,
inițiatorul cortului terapeutic, unde eu sunt voluntar, care atunci, în zilele alea de lockdown, când era foarte, foarte greu și ne era grea adaptarea, bunica lui l-a sunat și a zis: mamă, vedeți-vă de treabă, nu vă îngrijorați extraordinar, voi vedeți-vă de treabă, faceți ce aveți de făcut, fiți în continuare cum sunteți și faceți ce ați făcut și până acum, fără să vă îngrijorați extraordinar de tare, pentru că va trece și ea. Între timp, mica, cum mi se spunea, bunicii lui, nu mai este. Pur și simplu s-a prăpădit de ca un om de la 93, mi se pare, sau 94, avea Dumnezeu să o odihnească. E, și atunci când eu mi-am adus amintea de momentul ăla când mi-a povestit Alex, emoționat, că bunica lui l-a sunat și zic: vai, cât de frumos! Și zic: uite-mă ce înseamnă omul cu experiență de viață, omul peste care au trecut război, foamete, comunism, foarte multe griji, foarte multe probleme pe care le-a trecut cumva, că na, ajunsese până în 2020. Uite cum în câteva fraze a însumat o experiență de viață și a sumarizat cumva așa ce ar fi de făcut în perioada asta, când într-adevăr nu bagatelizăm nimic. Dar într-adevăr ne este bine și ce avem de făcut este să ne vedem mai departe de treabă. Să fim tot oamenii cinstiți, corecți, care își fac treaba, care întind o mână de ajutor altui om aflat în nevoie și cumva așa mână în mână să putem să trecem cât mai mulți peste această perioadă. Așa că ce aș vrea să le spun, ce îndemn aș vrea să le spun celor care se vor uita, este să-și aducă aminte de întâmplări poate petrecute cu, sau cuvinte spuse de bunicii lor sau de bunicii prietenilor lor sau ale partenerilor de viață, dar cert este că să-și aducă aminte de înțelepciunea populară pe care ar fi bine să nu o pierdem. Experiența lor de viață este infinit mai vastă, mai grea, mai plină de multe alte detalii de care viața noastră nu este plină în niciun caz, și astfel să ne folosim de înțelepciunea lor și în același timp să fie ca un omagiu adus amintirilor, dacă e atunci când e cazul, acolo unde e cazul, doar amintirii, sau astfel să îndemne să pună mâna pe telefon și să-l sune să zică: mi-am adus aminte că tu cândva mi-ai zis, sau eu te-am văzut pe tine făcând sau trecând peste anumite evenimente de viață așa și pentru mine a contat. Haideți să ne aducem aminte de înțelepciunea bunicilor noștri, să ne folosim de ea ca să putem să trecem mai departe. Pur și simplu. Și acum să ne jucăm un pic. pentru că această campanie inițiată de editura Herald, desfășurată pe site-ul editurii Herald, se numește Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine. Eu, prin intermediul editurii Herald, îți voi dărui cartea Corpul își amintește, Psihofiziologia și tratamentul traumei, de Babette Rothschild, o carte publicată în colecția Psihoterapia. O carte care, din punctul meu de vedere, și nu numai din punctul meu de vedere, ar trebui să își găsească locul în biblioteca oricărui psiholog, psihoterapeut, mai ales atunci când vorbim despre traume, și noi am tot vorbit, și despre partea aceasta de psihosomatică. Și aș vrea da, ca este și o binare bună. Și aș vrea ca asta. Și tu, la rândul tău, mai departe, pentru că este un soi de leapșa noastră din copilărie, okay. O provocare. Așa, cum mai sunt joculețe și pe Facebook. Ai, fiecare să devină un moș? Exact. Și tu mai departe vei dărui o carte unei prietene dragi, unei cunoștințe, unei colege, pe cine consideri tu, și să ne spui ce carte ai vrea să-i dăruiești.
Păi, dacă tot am vorbit de bunici, de înțelepciunea veche de care ar trebui să ne folosim, da? De n-ai cum să nu te gândești la arhetipurile lui Jung, da? De strămoși, de tot ce vine de acolo și n-aș vrea să cred că am putea să uităm vreodată. Îmi vine în minte eroul cu 1000 de chipuri a lui Campbell, Joseph Campbell, da? Eroul cu 1000 de chipuri, superbă carte. Da, Publicată în unde. colecția Arhetip a Exact. editurii Herald. Ăsta e un amănunt pe care eu n-aș mai fi știut să-l zic. Și în minte îmi vine o prietenă foarte dragă, de la colegă la cortul terapeutic, care este psihoterapeut în Timișoara, Ancuța Coman, Wow, care super! știu că este o cititoare adevărată. Este om care chiar gustă genul ăsta de petrecere a timpului liber și știu că și ea pe blogul ei mereu pune: am citit asta, uitați cât de bine e, cât de frumos, cât de nu știu ce. Și mă gândesc că este o persoană foarte potrivită să ducă o ștafetă mai departe. Deci, Ancuța Coman, Da. psihoterapeut în Timișoara, Da, va da. primi din partea ta cartea Eroul cu 1000 de chipuri de Joseph Campbell, carte publicată în colecția Arhetip a editurii Herald. Și pentru că, bineînțeles, așa cum am spus la începutul interviului nostru, implicăm și ne dorim să interacționăm și cu cititorii, invităm pe cititori în acest joc al nostru, în această campanie Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine. Și pentru că suntem în perioada sărbătorilor, le dăruim cititorilor noștri, cititorilor Herald, o reducere de 30% la toate, absolut toate Wow! titlurile din portofoliul editurii Herald, bineînțeles, în limita stocului disponibil. Ligia, Minunat! îți Minunat! mulțumim foarte mult că ai fost Eu vă mulțumesc că a venit moșul mai devreme! de acord să împărtășim cu tine, să împărtășim pentru cititorii noștri, să împărtășim niște gânduri despre anul care a trecut, să facem un mic bilanț, să privim cu optimism, cu încredere și cu speranță către noul an ce urmează. Și pe lângă toate aceste Da. mesaje, să ne și jucăm puțin în această campanie Dăruiește o carte, dăruiește o parte din tine și povestea, uite, mi-a venit acum în minte, probabil că e un clișeu, dar oricum contează mai Așa. puțin. Povestea merge mai departe. Adică, cu siguranță, și Ancuța Coman, la rândul ei, va dărui o carte unei alte La cum o persoane cunosc cu dragi. siguranță, da. Îți mulțumim foarte mult că ai fost alături de noi, dragi cititori. Noi ne dăm întâlnire la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise, continuând această poveste, acest joc de a dărui o carte unui colaborator drag, unui prieten, unui Mulțumesc foarte apropiat mult. al editurii Herald, încercând cumva să venim cu mesaje de bunătate, dar și cu partea aceasta ludică de joc. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Vă dorim o zi minunată și lectură plăcută. La revedere! La revedere.